Bine ați venit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată, ca de obicei, să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru luna martie de data aceasta a acestui an 2026, așa că toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată vă readuc aminte, este totuși o lectură general colectivă pentru un public mai larg, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Înainte de a începe lectura și toate informațiile vis-a-vis de această primă lună de primăvară, trebuie să mulțumesc tuturor celor care sunteți în permanență aici alături de mine, care mă sprijiniți, mă susțineți prin intermediul comentariilor, prin fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar dacă sunteți aici pentru prima dată, vă urez un călduros bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că această lectură sau acest mod în care eu fac lecturile va aduce claritate, va aduce ghidare sau poate chiar liniște interioară, vă invit cu mare drag să vă abonați și desigur nu uitați de susținere printr-un simplu like. Trebuie precizat faptul pentru cei care își pun această întrebare, atât abonarea cât și like-ul sau faptul că dați share acestui videoclip sunt gratuite, nu costă bani, decât pur și simplu este necesar, decât dorința voastră. Bun, dragii mei, haideți să vedem martie, prima lună de primăvară și luna în care intrăm, are loc echinocțiul de primăvară și, desigur, începe anul nou astrologic. Martie vine cu două aspecte foarte importante. Prima jumătate a acestei luni ne ajută să închidem anumite iluzii, anumite lucruri ireale sau anumite lucruri cu care poate am fost mințiți încă din prima jumătate a lui, încă de la început de fapt, cu luna plină de pe 3 februarie, lună plină chiar în zodia voastră, în zodia Fecioară. Vreau să spun că continuă această serie de dezvăluiri, de adevăruri, de informații care ies la iveală și care încep la nivel global și individual să ne cam pună pe gânduri și încet, încet să ne dăm seama că nu ne putem îmbăta cu apă rece și că sunt lucruri care într-adevăr trebuie analizate, trebuie să deschidem ochii și să le vedem mult mai bine. La polul opus, după 20 martie, când intrăm în epoca berbecului, da, și când are loc și acest echinocțiu de primăvară și acest început de an nou astrologic, lucrurile se schimbă brusc, energiile se schimbă brusc și avem parte de, cum să spun eu, începutul unei noi etape karmice legate de putere, de inițiativă, de responsabilitate, atât la nivel mondial cât și personal. Cumva suntem puși în fața faptului de a ne asuma până la urmă cine suntem cu adevărat, ce vrem cu adevărat de la viață și zic eu că tocmai de aici apare această antiteză a energiilor în luna martie. Cum de asemenea avem 3 energii care își aduc aportul în luna martie, este energia împărătesei alături de spânzuratul și de lumea. Energia împărătesei care ne transmite mesajul clar: poți avea abundență, poți avea stabilitate, dar mai întâi de toate, nu pentru a căuta ceea ce nouă ne trebuie să facem un picuț de curățenie în viețile noastre, pe anumite aspecte din viața noastră, cele care, nu știu, vă interesează și pe voi în mod deosebit. Spânzuratul vine și el cu această energie, nu neapărat de autoblocaj, cât de a vedea exact unde mai trebuie făcute sacrificii și unde nu. De a analiza, poate să luăm așa un pic de pauză și să analizăm situațiile și aspectele din viața noastră un pic mai bine. Și eu cred că asta nu va fi ceva foarte greu pentru voi care sunteți foarte, foarte analitici. De asemenea, lumea vine și cu această idee că
La sfârșitul acestei luni martie chiar se pot lua decizii definitive în așa fel încât anumite capitole, etape din viața noastră să se încheie într-un fel sau altul. Asta depinde de fiecare. Pe voi, în mod special, luna martie și toate aceste tranzite astrologice, trebuie să vă spun că în special această lună plină, în semnul vostru de pe 3 martie, ne vorbește foarte mult, nu neapărat despre o explozie, ci despre o trezire lentă. Iar pe voi vă activează direct, cum să spun eu, mai ales pe partea asta a relațiilor și a parteneriatelor. De ce? Pentru că aduce anumite clarificări și cumva curăță ce nu mai funcționează. Atenția voastră este mai mare pe viața voastră de zi cu zi, pe sănătate și pe acele relații care chiar sunt serioase. Dacă vorbim strict de muncă, puteți avea, nu știu, colaborări în prim plan cu posibile renegocieri, asta în prima jumătate a lunii, iar după 20 martie apare posibil o presiune legată de un anumit termen care are legătură cu munca sau anumite responsabilități care să vă preseze așa un pic. Partea banilor se recomandă pentru voi, dragilor, o atenție mărită la banii, mai ales la banii ținuți împreună, la comun. Da? E posibil o plată amânată, pe care tot ați amânat-o să o faceți, să apară după 20 martie. Dacă vorbim de dragoste și de viața de cuplu, pentru cei care vă aflați într-o relație, se pare că prima parte a lunii martie poate veni cu discuții destul de serioase. Dar după 20 martie, cumva, lucrul acesta cere clarificări, dar la fel de serios. Apare această nevoie de claritate totală. Iar aici trebuie să vă spun, acele relații superficiale care nu au o bază solidă chiar pot avea anumite dificultăți și decizii definitive. Cei singuri, posibil să vă apară o persoană în viața voastră, o persoană din care a mai avut loc din când în când o reapariție, aș spune, a unui personaj în viața voastră sentimentală, care din când în când își mai face așa apariția. Dar după 20 martie trebuie să vă spun că nu știu cât va continua acest lucru, dar cert este că veți simți o atracție față de cineva mai matur, poate ca și gândire, poate și gândirea și fizic, dar o atracție nu numai către cineva mai matur, cât către cineva mai stabil, care să-ți ofere stabilitate. Eu aș spune așa că, în general, martie este o lună bună pentru relații serioase și nu pentru aventuri. Cel puțin în ceea ce vă privește pe voi. Și acum trecem la cărțile noastre și avem Toiagul, care încă din prima săptămână, pentru cei care nu știu dacă am precizat la început și dacă am precizat, asta este, o mai repet încă o dată, am câte o carte pentru fiecare săptămână întreagă a acestei luni martie și cam ce ar fi important de știut pentru fiecare săptămână. Și avem, cum am mai spus, Toiagul, care îți cere să acorzi atenție sănătății în primă fază. Da? Să fiți atenți la semnalele pe care vi le dă propriul organism. E mai bine să previi decât să tratezi, știți cum e. Steagul din a doua săptămână îmi spune că ar trebui să nu fiți tentați să vă coborâți standardele. Acum știm fiecare că avem anumite lucruri peste care nu trecem, anumite principii, anumite caracteristici peste care nu trecem, din pur și simplu fiecare cum e construit. În a doua săptămână se pare că veți fi tentați să coborâți acest standard. Dar indicat ar fi totuși să nu o faceți. Avem, cum îi zice, Doamne, ca un pătuț de copilaș, așa.
care spune că, ia uite ce interesant, pentru unii dintre voi, acest lucru poate sugera o naștere la propriu a unui copilaș sau conceperea unui copilaș. Pentru alții, a treia săptămână din martie vine cu, cum să spun eu, cu crearea unei, sau începerea unui proiect de suflet. Ori pur și simplu e o perioadă de început de proiect, ori pur și simplu pui bazele principale ale unui plan, ale unui proiect, care pentru voi este important. Cea de-a patra săptămână avem diamantul și se pare că ori veți primi, ori veți dărui un prețios cadou. Acum, acest cadou poate să fie atât pe parte romantică, de ce nu, sau sub o altă formă. Haideți să mergem mai departe să vedem ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Fecioară în luna martie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Haideți să vedem. Bun, pe parte profesională, interesant. Provocarea voastră, dragilor, pe parte profesională, și mai interesant, avem și împăratul aici. Provocarea voastră este mai mult, aș zice, de transformare. Nu știu, avem și împăratul, Zodia Berbec. Poate vă spune ceva în planul ăsta profesional, pe planul muncii, dar aș spune că cumva ți se cere oarecum renunțarea la anumite prejudecăți, poate la locul de muncă, la ideea de a-i vedea pe alții sau ați forma o prejudecată vis-a-vis de anumite personaje de la locul de muncă, fie ei colegi sau șefi sau poate chiar și situații pe care tu, cum să spun eu, le vezi oarecum superficial, vezi numai imaginea de suprafață și nu vezi de fapt ce se află în spatele acestor persoane sau acestei situații și care au legătură cu munca. Poate că aceasta este de fapt provocarea, aceea de a vedea de fapt în profunzime o anumită situație profesională sau anumite persoane cu care tu ai de rezolvat poate ceva. Regina de monede vă poate foarte bine reprezenta pe voi pentru că reprezintă zodiile de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, sau poate unii dintre voi chiar dacă sunteți în Fecioară, nu știu, aveți și un ascendent în Taur sau în Capricorn. Cert este că resurse există ca să puteți să faceți acest lucru. În sensul că puteți progresa, puteți avansa, aveți această mentalitate matură, adultă și o puteți face chiar, mai ales cei care aveți și un ascendent în Berbec, aș spune că cu multă organizare, cu multă strategie și cu multă corectitudine chiar puteți rezolva poate o anumită situație legată de muncă cu angajați, cu șefi, cu colegi, cumva veți reuși să treceți peste aceste prejudecăți, peste această părere pe care voi v-ați făcut-o decât privind lucrurile la suprafață. Aș spune că chiar puteți să găsiți un job cu ajutorul poate a unui personaj care are o anumită ierarhie și care totuși vede lucrurile, cum să spunem, într-o manieră mult mai strategică, mult mai ordonată, mult mai autoritară chiar, aș spune. Puteți primi un sprijin din partea unui personaj de genul ăsta care reprezintă o autoritate, poate
și chiar dacă la început, să zicem, îți arată așa un pic de rigiditate, da? Totuși să știți că chiar vă poate ajuta. Chiar vă poate ajuta și eu aș spune că posibil să fie vreun șef, nu știu, de personal. Putem vorbi chiar și de activități militare pentru cei care sunteți interesați în obținerea unui job pe domeniul ăsta militar, în general unde se poartă o anumită uniformă și unde se cere o anumită strictețe și respectarea unor reguli destul de stricte. Așa că potențial există, lucrurile se pot face, dar cum am mai spus, nu este nevoie doar de determinare și voință. Trebuie renunțate la anumite prejudecăți și, desigur, făcut totul un pic mai organizat și mai strategic, poate mai cu autoritate. Am simțit nevoia să mai amestec o dată cărțile. Bun. Haideți să mergem mai departe și să vedem. Pe parte materială. Pe parte materială avem un arcan major. Avem diavolul. Nu trebuie să vă speriați și trebuia să aveți și el o carte ca fiecare alte, cum reprezintă și sunt reprezentante și moartea și așa mai departe. Nu trebuie să vă sperie lucrul acesta. Haideți să vedem așa. Pe parte financiară, provocarea pentru voi vine de la un 6 de spade. Un 6 de spade care îmi spune că poate sunteți cumva, vi se cere sau vi se propune să faceți cum să spun eu, poate o anumită călătorie, de ce nu, pentru o anumită sumă de bani sau pentru a rezolva o situație financiară care până acum nu a dat rezultate. Și cumva îți pui întrebarea, ce fac? Caut în altă parte, mă duc în altă parte. Avem o regină de cupe. Și acum iară trebuie să fac o mică diferență. De ce? Pentru că unii dintre voi care aveți poate un ascendent în zodii de apă, Rac, Pești sau Scorpion, aș spune că resursele voastre sau modul vostru de a acționa, de a rezolva această situație este unul destul de bun. Sunteți capabili să găsiți soluții ca să vă îmbunătățiți partea materială sau ca să vă dați seama ce aveți de făcut. În cazul în care nu aveți un ascendent în vreo zodie de apă, atunci trebuie să vă spun că un impact important îl va avea o energie, o persoană care te poate sprijini, te poate ajuta. Este cineva destul de empatic, care de obicei se conectează destul de ușor cu ceilalți și cumva cineva, spune eu, care gândește, analizează mai mult pe partea asta a inimii, cumva te înțelege, ca să spun așa. Care este rezultatul acestei poate colaborări sau acestui mod de a vedea lucrurile și de a aborda această situație? Avem diavolul care, pe partea banilor, să știți că nu e o carte rea, cu o mică precizare și cu o mică atenționare. Diavolul pe partea banilor îmi vorbește într-adevăr de câștiguri. Îmi vorbește de câștiguri și în același timp eu aș spune că e chiar o carte pozitivă. De ce? Pentru că te poate ajuta să negociezi, nu știu, anumite acorduri, anumite contracte și dacă aveți și un ascendent în Capricorn, trebuie să vă spun că istețimea va juca un rol important în rezolvarea acestei situații și că această situație, această problemă materială să rămână cumva în urmă. Vorbim de istețime, vorbim de, cum să spun eu, de a descoperi acele informații de care tu să te poți folosi în așa fel încât situația asta totuși să se rezolve. Așa că există rezolvări. Mergem mai departe și haideți să vedem pe parte amoroasă. Pentru cei care sunteți deja într-o relație, ce ne aduce luna
martie. Dragilor, voi în luna martie sunteți oarecum provocați să faceți lucruri împreună pentru a avea o perioadă, și vă doriți probabil o perioadă stabilă, o perioadă liniștită, așa că sunteți îndemnați, ca să spun așa, sau sunteți provocați să faceți lucruri împreună și mai ales dacă poate aveți și partenerul cu legături în zodii de foc, berbec, leu sau săgetător. Resursele voastre vă ajută cu un 8 de monede. De ce? Pentru că pentru a duce la îndeplinire acest deziderat de a face lucruri împreună în așa fel încât relația să funcționeze normal, veți face uz de atenția voastră la detalii. 8 de monede îmi spune că cumva îți vei face timp pentru relație, vei încerca să echilibrezi, ca să zic așa, munca, să spunem, cu partea asta sentimentală. Este adevărat, doiul de monede totuși îmi arată tendința către echilibru, de a aduce un echilibru între viața amoroasă și viața profesională, între problemele de acasă sau viața de acasă și viața din exterior. Cumva să reușești să ții în echilibru aceste două lucruri în așa fel încât ele să funcționeze. Doiul de monede spune că ideea care este, dat fiind cărțile și succesiunea lor și ce reprezintă ele, că va trebui să vă găsiți timp să împăcați și capra și varza, ca din fabula aceea, da? Cumva. Pentru că totuși potențial există, că nu o să vă fie foarte ușor, dar asta nu înseamnă că este și imposibil. Mai ales că dacă aveți și un partener cu energie de foc, aș spune că va cere un compromis din partea voastră, un compromis pe care probabil și-l asumă și este cineva poate cu o energie destul de puternică. Da? Bun, haideți să vedem cei singuri, dragi de voi. Provocarea voastră este aceea de a vă stăpâni anumite impulsuri. De a vă stăpâni anumite impulsuri, de a încerca să comunicați un pic diferit față de cum ați făcut-o până acum. Desigur, mi-apar zodii de foc, zodia leu, și avem și zodii de apă, rac, pești sau scorpion. Acum, ce pot eu să vă spun? Avem forța care e și un arcan major, ceea ce arată o importanță mult mai mare și provocarea voastră pentru luna martie este tocmai aceasta. Modul de abordare, modul de gândire, modul de exprimare, felul în care comunici cu celălalt, cumva este acea îmblânzire a bestiei, da, din fiecare dintre noi, în așa fel încât să, să ne facem plăcuți într-o altfel de manieră. Aveți parte, chiar de la începutul lunii, aș spune, de șansa iubirii și trebuie să vă zic că lucrul acesta chiar se poate întâmpla. Chiar se poate întâmpla și să fie chiar și reciproc. Nu știu dacă această legătură este legată de zodia leu sau legată de zodii de apă, rac, pești sau scorpion. Ce pot să vă spun, că dacă voi aveți un ascendent sau lună Venus în zodii de apă, rac, pești, scorpion, voi veți gândi matur. Voi veți gândi matur dacă reușiți să treceți de această provocare în care vă schimbați modul în care comunicați, vă schimbați modul în care dialogați, în care gândiți, în care percepeți această legătură care să știți că este reciprocă. Va fi o conexiune foarte profundă, un doi de cupe, deci este o iubire pasională, ceva foarte emoțional, foarte profund și foarte senzual, să știți, va exista o atracție, o chimie între voi foarte bună chiar, încă de la început. Voi o veți trata foarte matur, foarte înțelegător. Vă va ajuta lucrul ăsta
cum să spun eu, să iubiți și să ascultați cu blândețe și cu înțelepciune și să vă mențineți calmul. Dacă nu vorbim de voi și poate vorbim de această energie, aici trebuie să fiți un pic atenți, pentru că nu este o energie oarecare, este o energie care ceea ce spune, aia face, aia simte de fapt. Este cineva care cumva reușește să-și păstreze calmul, reușește să-și păstreze răbdarea și eu aș zice că vă va impresiona foarte mult. Haideți să vedem și ce mesaj au florile, dat fiind că avem 1 martie în tradiția noastră românească, da? 1 martie, o martie, ziua femeii, ziua mamei, și cu ocazia asta fac și o urare pentru toate mămicile, pentru toate femeile, pentru toate domnișoarele. La mulți ani, dragile mele, și fie ca această primăvară început de fapt de primăvară să vă aducă bucurie în suflete și nu numai, și realizări așa în general, așa că la mulți ani tuturor energiilor feminine. Bun, revenind la mesajul florilor, avem pasărea paradisului. Ce-mi place floarea asta, eu am vrut să o iau și era destul de scumpicică. Bun, ce ne spune? Comunică-te cu îngerii tăi. Și zice așa, ai capacitatea de a te conecta cu acele ființe de iubire care te înconjoară. Comunică cu îngerii tăi și transmite mesajele vindecătoare sau primește mai degrabă, lasă-le să-ți trimeată acele mesaje vindecătoare pe care aceste ființe celeste ți le trimit. Este de fapt un îndemn la spiritualitate, la reconexiunea, cum bine am văzut și cu forța, la reconexiunea cu acea parte care îți aduce calmitate, care îți aduce liniște și pace în suflete. Pentru că știți cum e, că dacă suntem liniștiți pe interior, în primul și în primul rând că vedem lucrurile diferit și acționăm de asemenea diferit. Haideți să vedem și care e mesajul Universului pentru voi, dragilor din Fecioară. Ia să vedem. Ceea ce este menit să fie al tău nu va trece de tine. Niciodată nu trebuie să forțezi nimic care este într-adevăr făcut pentru tine. Ai încredere în perfecțiunea divină și în timpul divin și lasă viața să se desfășoare așa cum trebuie. Indiferent ce vine, lasă-l să intre, indiferent ce pleacă, lasă-l să plece. Un mesaj profund, un mesaj înțelept și un îndemn mai degrabă de a înțelege că viața de multe ori ne răpește anumite persoane din motive pe care noi, cel puțin în prima fază, nu le înțelegem, dar ne și aduce persoane, energii în viețile noastre pentru a învăța poate niște lecții sau pentru a ne bucura în totalitate de tot ceea ce înseamnă până la urmă viața. Așa că ceea ce e făcut să plece, lasă-l să plece, ceea ce e făcut să vină, lasă-l să intre. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi pentru această lună martie, această primă lună de primăvară și început de an nou astrologic. Eu sper că aceste mesaje să vă fie adus ghidare, claritate și poate o nouă perspectivă a vieții, așa că vă mulțumesc din suflet că mi-ați fost alături și până la o nouă lectură, nu uitați, dragilor, sunteți cu siguranță suflete frumoase, așa că zburați înalt, lăsați iubirea, credința și pacea să vă însoțească la fiecare pas.